Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor. Îmi cer scuze că întârzi cu aceste etalări bonus, însă le-am pregătit și nu știu ce prostie am făcut, că am rămas fără ele. Le-am pierdut, le-am șters, definitiv n-am putut să le recuperez, așadar a trebuit să o iau de la zero. Na, dacă a trebuit să se întâmple așa, este pentru că probabil acele mesaje nu trebuiau să ajungă la voi. Nu pot să iau în, să zicem așa, în altă manieră ceea ce s-a întâmplat. Ca să nu zic că a fost vina mea și nu am fost atentă, asta e, nu a trebuit să ajungă la voi mesajele. Refacem, hai să vedem. Mesaje bonus pentru cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. Primele mesaje pentru voi. O problemă neterminată. Continuăm aici cu o problemă neterminată pentru berbeci. Am mai văzut acest aspect în trecut. Primii pași, ok, interesant, și avans. Da. Și aici avem împlinire. Dragi berbeci, cred că este foarte pozitiv ceea ce vedem, pentru că dacă tot aveți o grămadă de timp de când nu se termină, domne, o problemă, n-ajungeți undeva, nu știu, la o concluzie, nu reușiți să puneți punctul pe ei într-o anumită arie a vieții voastre, aici parcă, dintr-o dată, începeți să vedeți că puteți să avansați, indiferent că nu ați ajuns la o anume concluzie. E ca și cum faceți primii pași către a depăși acest lucru care îți lipsește, nu știu ce-o fi, că e vorba despre un neînțeles, că e vorba despre o neconcretare, ca și cum, ok, nu mai stau, domne, aici în povestea asta, știu, îmi lipsește o piesă de puzzle, însă eu vreau să avansez, da? Vreau să trec mai departe. E ca și cum în această perioadă, începând cu jumătatea sfârșitul lunii mai, berbecul decide să avanseze, indiferent că nu are clar ceva anume, da? Și asta face să te simți cumva împlinit sau pur și simplu tu să zici, ok, încerc să mă simt împlinit cu ceea ce, cu faptul că îmi lipsește o piesă în viața mea într-o anumită arie, însă trec mai departe. Nu pot să stau aici, da, nu pot să stau aici așa că pot să zic că până nu rezolv asta, nu trec mai la o altă etapă în viața mea, da? Așadar, berbecul pare că se încurajează singur și va depăși, chiar dacă nu este totul clar 100% în ceva, va face un alt pas și se vor vedea, hai să spunem, se va vedea o creștere, un avans, da? E de bine, din câte simt aici. Mai departe, alte mesaje pentru voi, dragii mei. Avem asul de cupe. Asul de cupe vine cu următorul mesaj. Simți asta în inima ta? E ceva ce tu trebuie să simți. E ca și cum ascultă-ți inima, ascultă-ți intuiția. Îți vor... intuiția sau inima ta îți va revela ceva. Îți va spune ceva. Mesajul zice, simți asta în inima ta? Ăsta este potențial, draga mea, dragul meu. Așadar, e ceva ce arde în tine. Asul de cupe, fiecare as în parte, ne reprezintă un nou început. Are de văzut cu, nu neapărat cu un nou început într-o relație, poate fi, bineînțeles, asul de cupe. Poate fi un nou început cu mine însumi, încep să mă ocup de mine, să mă iubesc, nu știu, habar n-am, autostimă, da? Să-mi construiesc o autostimă bună. Încep un nou proiect, încep o nouă viață, sunt hotărât să fac altceva, da? Vreau să fac primii pași, chiar dacă încă nu văd cu claritate unde, probabil în viitor, cum va fi viitorul, nu contează, eu încep. Și aici e vorba despre potențial. Ascultă-ți inima pentru că ea te ghidează. Îți spune, du-te pe acolo, nu te du în stânga, du-te în dreapta, nu știu, habar n-am. Ascultă-te, pentru că aici este potențialul tău, da?
Avem diavolul, wow, foarte tare. Fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. Wow, super mesajul acestei cărți a diavolului. Aici avem 3 persoane așezate pe o canapea. Fiecare dintre aceste 3 persoane au o cupă de vin în mână. Da? 2 dintre ele au cupele pline cu vin. Da? Hai să vedem aici. Cea din mijloc și cea cu albastru, se vede aici, are cupa în mână, nu se vede foarte bine probabil, dar na. Asta este goală, are o cupă goală, ca și cum nimeni o bagă în seamă că ea nu mai are vin în acea cupă, cele două vorbesc între ele și o ignoră pe cealaltă, deci e ca și cum aici, dragi berbeci, vă simțiți ignorați, vă simțiți dați la o parte, simțiți că ceilalți iau mai mult decât dau, se folosesc de ceea ce voi oferiți. Probabil că ar trebui să schimbi un pic, hai să zicem, maniera în care oferi. Poate că ar trebui nu să închizi robinetul, cum se zice, și să nu mai oferi deloc, nu, însă învață să oferi cui merită. Sau învață să oferi dacă se merită. Pentru că aici nu vorbim doar despre persoane, ca și cum, da, ok, uite, am un grup de prieteni, eu sunt trup și suflet pentru prietenii mei, însă ei doar mă folosesc când au nevoie de mine. Și aici e vorba despre, ok, nu e doar despre asta în viață, despre parteneri de viață sau prieteni, este despre orice. Uite, de exemplu, la muncă, tu ești, nu știu, foarte dedicat, faci ore extra, nu știu, habar n-am, te dai peste cap să fie totul bine și nu ți este recunoscut efortul. Da? Și atunci, ce faci? Fii precaut, încearcă să faci cât trebuie, cum trebuie și cam atât. Eu asta simt aici să spun. În primul și în primul rând, ascultă-ți inima. Inima ta îți va spune multe lucruri sau te va ghida și îți va spune nu mai faci aia, nu mai faci atât de mult, da. Poate că și eu cu etalările ar trebui să încep să cobor un pic ritmul pentru că le fac foarte detaliate ca nimeni altcineva, probabil, nu știu, nu mă uit pe alte canale, însă probabil că nimeni nu face atât de detaliat ca mine și probabil că și eu ar trebui să iau puțin atitudine și să fac anumite schimbări. Voi vedea. Eremitul, avem un alt mesaj. Unele lucruri trebuie să le faci singur. Poate este, pentru unii dintre voi e vorba despre a nu mai face pentru alții neapărat. Fă pentru ceea ce îți umple inima. Fă cu precauție ca să nu fii doar folosit, da? Sau alții să se folosească în totalitate de tot ceea ce faci tu, tot ceea ce oferi tu. Mie mi spun aici cu eremitul, fă-o cu înțelepciune și fii un pic mai egoist, fii un pic mai pentru tine. Berbecului se spune că e egoist. Nu toți berbecii sunt egoiști. Nu toți berbecii știu să fie egoiști și să se pună pe ei pe primul loc. Nu, am cunoscut. Am cunoscut și extrema cealaltă în care sunt extrema egoismului, însă aici vorbim despre, eu simt să-ți transmit, pune-te pe tine pe primul loc, gândește-te la tot ceea ce oferi, pentru că probabil oferi prea mult și fă ceva. E ca și cum cu eremitul aici ieși de pe drumul pe care ai intrat, pentru că e un drum care poate nu are un avans, da? E un drum, eremitul știm, eu cel puțin așa îl simt pe eremit în tarot, acea persoană cu
urechile aia de cal, da, cu viziune de tunel, știe doar un singur drum, nu se abate de la el niciodată și poate că aici ar trebui să facem anumite schimbări pentru a putea vedea avans. Tu nu avansezi în ceva anume în viața ta pentru că faci de mult același lucru în același fel. Și cred că o să mă iau foarte, foarte în serios și eu, pentru că pare că aceste cărți încearcă să-mi spună și mie același lucru. Deci o să facem schimbări în etalăgie. Da, asta e. Vom vedea ce impact va avea asupra voastră, însă probabil că asta voi face. La capătul cărților avem Regina de Cupe. Regina de Cupe vine cu următorul mesaj. A-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Dacă aici vorbim despre iubire de sine pentru unii dintre voi, onorează-ți emoțiile, adică tot ceea ce tu simți sau vei simți în această perioadă este adevăratul tău, adevărata ta forță, adevăratul tău potențial. Dacă tu ai nevoie să sufletul tău îți spune în această perioadă, hai să ne ocupăm mai mult de noi, hai să, nu știu, să ne îngrijim mai mult, să, nu știu, să faci lucruri care îți fac ție plăcere, care te atrag, caută liniștea și pacea, habar n-ai, stai cu tine un pic mai mult aici, vorba să faci anumite lucruri singur, da? Și să, într-un fel sau altul, cu diavolul, dezleagă-te de persoanele care se folosesc de tine și care mai mult îți iau din energie decât îți oferă ceva, da? Poate că ar trebui să rupi anumite legături, de ce nu? Ar putea să fie și asta pentru alții dintre voi. Legături nu contează, nu vorbim de iubire, da? De orice tip de legături cu alte persoane, pentru că aici e ca și cum practic tu trebuie să mergi către a începe să te simți și tu împlinit din toate punctele de vedere, împlinit sufletește, să zici, băi, merită să fac ceea ce fac, merită să fac așa ceea ce fac, merită să mă golesc pe mine, da, As de Cupe și diavolul merită să mă golesc pe mine, să-mi golesc sufletul pentru binele altora care de fapt, uite, nici măcar nu se preocupă pentru mine că eu nu am aici cupa plină, da? Că nu îmi oferă, doar îmi golesc cupa. Foarte interesante mesajele. Acum înțeleg de ce nu a trebuit să vină celelalte mesaje către voi din etalările pe care le-am pierdut. Bun, trecem mai departe. Îngerii iubirii, să vedem ce au de spus pentru ce mesaje mai au pentru voi în ceea ce privește iubirea. Conversație cu inima deschisă. Interesant. Ocupă-te de problemele tale de familie și atrageți sufletul pereche. Căsnicie avem aici pentru unii dintre voi. Pentru berbecii care au o relație însă nu sunt căsătoriți, aici putem să vorbim despre faptul că probabil nu sunteți conștienți că sunteți lângă persoana potrivită pentru voi, însă mai aveți nevoie să rezolvați anumite probleme în familie. Poate familiile între ele nu se înțeleg sau se bagă mama, se bagă soacra sau nu neapărat, nu știu, nu le înțelegem, domne, cu mama și cu tata sau ceva de genul ar putea să fie pentru alții dintre voi. Și aici ca și cum e nevoie să vă deschideți împreună cel puțin și să luați familiile așa cumva sau fiecare, nu știu, uite, astăzi mergem împreună la familia ta și vorbim cu ei și le punem cumva o limită, nu te mai bagi în căsnicia noastră sau nu-ți mai permitem de acum înainte, nu vă mai permitem, pentru că eu iubesc persoana asta și așa mai departe. Aici e vorba despre a rezolva anumite probleme cu cei de acasă, probabil, da? Dacă nu sunt cei de acasă, poate fi între voi. Indiferent că sunteți sau nu căsătoriți, pentru că aici dacă nu sunteți într-o relație, dar nu sunteți căsătoriți, e posibil să existe varianta ca unii dintre voi să conștientizați că sunteți lângă persoana potrivită pentru voi și că e momentul să dați marele pas, da? Poate fi pentru unii dintre voi. Acum,
Că există sau nu o căsnicie nu contează. Vorbim despre, în primul rând, a rezolva problemele cu cei din familie și, în al doilea rând, a rezolva problemele dintre voi doi. Dacă există probleme, dacă nu există probleme, nu aveți mesaje aici, dragii mei, nu am mesaje pentru voi. Problemele dintre voi doi, dacă există, trebuie tratate cu sinceritate. Să vorbim cu sinceritate. Da, te iubesc. Însă, problemele pe care le avem între noi, din punctul meu de vedere, asta și asta. Hai să discutăm, să vedem cum putem să le rezolvăm, nu să le depășim, pentru că de foarte multe ori băgăm sub preș conversații care nu avem curajul să le deschidem și ar trebui să începem să ne ocupăm de ele. Pentru că doar așa viața noastră de cuplu începe să avanseze. Dacă aici vorbim despre faptul că există ceva în căsnicia voastră sau în relația voastră, există iubire, azi de cupe, da? Însă nu ne deschidem, Domne, cu adevărat, cu sinceritate, ca să putem să ajungem să rezolvăm ceea ce se întâmplă în relația noastră. Aici, bineînțeles, e de conștientizat și hai să ne deschidem să stăm de vorbă. Diavolul poate veni cu tot felul de lucruri. Știm foarte bine ce poate să însemne diavolul. Sunt semne. Știm ce înseamnă diavolul într-o relație. Pot fi energii de tentație din exterior, pot fi, nu știu, control, posesivitate, gelozie și așa mai departe. Pot fi adicții, pot fi, habar n-am, tot felul de lucruri cu diavolul. Suntem dependenți emoțional, ne legăm emoțional sau ne-am legat emoțional unul de celălalt într-un mod toxic. Poate fi orice, dar aici este vorba despre a face primii pași și către ce? Către avans, către a depăși, a rezolva problemele pe care le avem în căsnicia noastră, da? Nu e despre a le mai băga sub preș. Poate că și tu ar trebui să faci anumite lucruri singur aici cu eremitul, în ceea ce te privește, o muncă personală în legătură cu partenerul tău de viață, că fiecare dintre noi, dragii mei, le avem pe ale noastre, nu e nimeni doar iubire sau doar toxicitate. Suntem, da? Nu e doar alb și negru. Suntem o amestecătură. Dacă sunteți singuri, poate că ar trebui să vă deschideți un pic mai mult din punct de vedere al primirii persoanelor noi în viața voastră. Înainte sau ca să ajungi să ai o căsnicie fericită sau o relație bine structurată, trebuie să rezolvi anumite lucruri. Poate că în ceea ce te privește cu foste relații sau, mă rog, cu foste persoane din alte relații pe care le-ai avut, fie cu... Aici mesajul acestui card este: viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu știu ce impact poate avea acest mesaj pentru unii dintre voi, nu știu dacă e vorba despre a vă ierta părinții literal, da, adică mot-a-mot, nu cred că se referă la asta, poate pentru unii dintre voi, însă e vorba despre a nu urma cumva, îmi vine să spun, pașii părinților, pentru că de foarte multe ori părinții, noi moștenim de la părinți sau preluăm, să zicem așa, facem ceea ce am văzut că au făcut ei. Să încercăm să facem diferența între faptul că părinții noștri au trăit într-o altă epocă și noi trăim într-o altă epocă. Așadar aici e vorba despre, ok, faci ceea ce ai văzut la părinții tăi, pentru că aici vorbim despre cei singuri, da? Fii un pic sincer cu tine și vezi ce ai preluat inconștient, poate este un mecanism de apărare într-un fel sau altul și poate în momentul în care observi și începi să faci altfel lucrurile, vei vedea un avans în viața ta, vei vedea că apare o persoană în viața ta, pentru că aici avem
atrageți sufletul pereche. Și spune așa: rugăciunile, afirmațiile și vizualizările te vor ajuta să-ți găsești sufletul geamăn sau sufletul pereche. Ideea care este? Noi putem să ne rugăm și putem să ne punem așa în mod Buddha, Zen și să începem să vizualizăm și să habar n-am, facem tot felul de minuni. Dar dacă înăuntrul nostru nu se schimbă nimic aici, ocupă-te de problemele tale cu părinții sau cu ce ai preluat de la părinți. Părerea pe care o ai tu despre căsnicie. Poate unii dintre voi ziceți: nu trebuie mie să mă mărit sau să mă însor pentru că am văzut eu ce chinuială a fost cu mama și cu tata. Poate fi o credință limitativă. Faceți ceva să ieșiți din acele credințe, pentru că vă limitați singuri cumva în a avea o relație sănătoasă și structurată. Nu te ajută cu nimic să te rogi, nu te ajută cu nimic să afirmi sau să faci vizualizări sau să faci afirmații ca să-ți atragi sufletul pereche până când tu nu vei rezolva, da, ceva în tine. E o muncă pe care tu trebuie să o faci singur. Unele lucruri trebuie să le faci singur, spune eremitul. Așadar, descotorosește-te, diavolul, de toate acele frici. Pe de ce nu? Diavolul vine și cu frici și începe să te deschizi către, sau începe să înveți să fii mai deschis din punct de vedere emoțional și mai, cum se zice, nu deschis, disponibil emoțional, da? Cam asta e. Foarte interesant. Ui. Cardurile astea sunt rotunde și le amestec și alunecoase și de toate și sară din mână. Bun, hai să mai vedem aici mesaje pentru voi. Foarte interesant. Avem lupul, liniște și inteligență. Ți se cere să fii un pic mai... Lupul nu neapărat că, bine, nu este o felină lupul, însă el este foarte inteligent și nici nu-l simți când vine lângă tine lupul. Am văzut niște documentare acum ceva ani de zile cu o familie care se dusese cu cortul într-o pădure, nu știu, în fine, nu contează, și peste noapte au venit lupii și practic n-au simțit niciunul dintre membrii acelei familii și au început și pe unul dintre membrii, nu mai știu dacă erau și copii, nu mai țin minte că sunt ani de când am văzut documentarul respectiv, practic a început să-i mănânce fața, din față, îl mușca de față, da, îl mânca. De-aia, aici nu e vorba de a face rău, bineînțeles, aici e doar așa nu știu, mi-a venit acum exemplul ăsta cu liniștea cu care merge, să zicem așa, pentru că nu face niciun fel de gălăgie lupul. Fii mai inteligent și fii mai tăcut, îmi vine să spun. Fă un pic lucrurile mai în liniște. Nu știu de ce simt că trebuie să fiu un pic mai... să fii diferit față de cum... Berbecul, în general, noi berbecii suntem așa, uitați-vă și la mine, hai să facem, să vorbim, bla bla bla, vorbim mult, da? E bine, acum... tu ai de făcut ceva. Tu trebuie să faci niște pași ca să poți să vezi un avans în viața ta. Fă-o în liniște și în inteligență. Avem balanța, justiție și documente. Dacă are legătură cu un proces, pentru unii dintre voi poate aveți un proces pe rol, sau are legătură cu documente care trebuie rezolvate, da? Fiți foarte inteligenți și încercați să rezolvați totul ca la carte. Nu lăsați nimic, îmi vine să spun, nu lăsați nimic pe drum.
trebuie rezolvate anumite lucruri din punct de vedere al justiției, da, al tribunalelor, în cazul în care vorbim despre asta, tribunal, ANAF, ce știu, habar n-am, aveți datorii la stat, nu știu, declarații de venit, chestii trestii, că suntem în timpul de declarații de venit, probabil aici, e nevoie să rezolvi. Folosește-ți inteligența. Și avem cățelul, loialitate și determinare. Ai nevoie să te ții de acel lucru pe care trebuie să-l rezolvi aici cu balanță, da? Și nu te lăsa până nu termini, îmi vine să spun. E ca și cum trebuie să fii corect. Fii tăcut, inteligent, corect, loial, da? Și pe drumul tău, nu te abate de la drumul tău. Avem luna, cicluri și schimbări. Este probabil, bineînțeles, intră Saturn în Berbec, acum pe 25 mai. Toți berbecii încep un nou ciclu, bine, toată lumea începe un nou ciclu, însă la Berbec se simte foarte tare acest nou ciclu care vine cu mari schimbări, importante schimbări pentru berbeci. Așadar, deschide-te către schimbări. Hai să mai vedem încă 3 mesaje pentru voi. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Deci aici e despre, pentru unii dintre voi e despre iubire de sine. Da. Și despre împlinire sufletească. Fii propria ta prioritate, poftim, ce să zic, sau fii singura prioritate, cel puțin în această perioadă. Și avem trifoiul, eliberează-te de vini. Poate unii dintre voi vă simțiți vinovați că ați pierdut timp, de ce nu? Pentru că aici e ceva ce voi n-ajungeați undeva, n-ajungeați la o concluzie, nu se întâmpla ceva. Și poate că nu exista un avans, era ceva, te împiedica, nu știu, ceva se întâmpla. Și aici e vorba despre, ok, nu are sens să te simți vinovat că n-ai făcut schimbările mai de mult. Nu are sens să te simți vinovat că poate mai mult ai pierdut decât ai câștigat în ultima perioadă. Acum, centrează-te să fie ceea ce arde în tine, potențialul tău, da? Să fie pus pe piedestal, pe primul loc. Fii prioritate sau fă-te prioritate în viața ta. Ceva de genul simt să transmit. Avem foarte important numărul 24-25, unul după altul. Nu știu ce legătură are. Și avem 21. Numărul 1, 40 și 56. 29 la capătul cărților. 29 poate reprezenta vârsta la care Saturn face prima reîntoarcere în punctul inițial de la naștere. Poate unii dintre voi aveți 29 de ani și acum cu Saturn care intră în Berbec e posibil să simțiți că indiferent că încă nu aveți o structură foarte, foarte solidă, voi știți că trebuie să porniți un nou drum. Știți că trebuie că există mult mai mult potențial decât ceea ce până acum ați avut. Cei tineri, 28-30 de ani, veți simți cumva un examen de viață, cam asta aduce Saturn în general. Și la fel de bine cei care aveți 56 de ani, între 58 și 60, aș spune mai repede, a doua reîntoarcere a lui Saturn în punctul de naștere. Și la voi este un nou început. Dacă aveți între 58 și 60 de ani, aici avem 56, însă n-a vrut să iasă 58, ce să fac? Acest card spune
frânează un pic ritmul, da? Calcă frâna un pic și bucură-te de viață. Poate unii dintre voi nu v-ați mai bucurat de mult de viață. De-aia spun că nu v-ați mai simțit împliniți. V-ați lăsat pe voi în favoarea altora. Ați dat mai mult decât ați primit. Ați rămas cumva pe ultimul loc în viața voastră, vine să spun. Și acum e despre hai să rezolvăm problema, dragi berbeci. Fiecare dintre noi trebuie să ne facem într-un fel sau altul munca. Sunt lucruri pe care trebuie să le facem singuri ca să ne rezolvăm acolo unde avem de rezolvat problemele, să le rezolvăm. Să nu mai trăim cu sentimente de vinovăție și de alte... Dacă trebuie să rupi anumite legături, justiție aici, da? Dacă trebuie să rup legături, trebuie să rup legăturile cu cei care sunt, hai să zicem așa, într-un fel sau altul, cu diavolul aici, profitori sau profită de pe urma muncii tale sau de pe urma faptul că oferi foarte mult, și să rupi legătura fiind atât de inteligent și privat, da? Ca și cum prefer să nu-ți spun nimic, pur și simplu mă îndepărtez sau pur și simplu rup legătura fără să mă mai uit cumva înapoi, pentru că unde nu există loialitate și prietenie și cu adevărat dorința să construim împreună, nu avem de ce să mai continuăm. Și aici justiția, ca și cum îți spune, rupe legăturile cu acele persoane care doar profită de pe urma ta, care nu sunt corecte și care sunt așa, care nu sunt loiali și nu sunt sinceri, da. Cam asta e ceea ce pot să spun. Dragii mei, nu mai am altceva, foarte tare etalare. Vă pup. Ne vedem cu schimbări, probabil. Voi vedea ce pot să fac și eu, pentru că trebuie să fac într-adevăr ceva, că nici eu nu am foarte mult timp să mai am grijă nici de mine, nici de viața mea privată. Bun, ne vedem. Vă pup. Ciao.